Salutare tuturor, eu sunt David, alături de vorul meu Cătă. V-am zis că o să căutăm casa în episodul de astăzi. Nu l-am băgat încă pe net și nu ai reușit că tu m-ai încurcat. Scuzați-ne că n-ați văzut episodul. Nu o să-l vedeți, cred că, fiindcă am apăsat pe butonul greșit. What the fuck e aia? Aoleu, cred că sunteți departe. Dar oricum du-te de în portal, casă. mă. Ăla căpătul meu, de unde? Ți-am zis că sunt mai mulți Trebuie să stăm pe partea asta de jucători. Nu sunt mai mulți jucători. Cine a construit casa aia Ai și... luat-o de pe Epic Monster. Bă, nu, n-am luat-o. Bă, da. Bă, nu. Atât o să dure de episodul dată. O să facem alt episod altă dată. Da, altă dată. Pa, pa. Pa, pa!